Și acum o informație de ultimă oră ne spune așa, știm cu toții că în Grecia focul arde de mai bine de o săptămână și mergem acum în Christos. Mă refer la o zonă din regiunea Evia, acolo. Acum câteva minute, acum 15 minute, un avion Candair cu doi piloți s-a prăbușit. Și discutăm despre acest subiect. Acești piloți s-au prăbușit încercând, evident, să stingă un dintre incendiile care se propagă acum pe mai multe insule din Grecia. În Rodos sunt cele mai mari pagube până acum. Înțeleg că 10% dintre hoteluri sunt avariate de focul care se extinde pe suprafețe tot mai mari din aceste regiuni și din cauza vântului. Vorbim cu Nikos Kudunis, medic în Grecia, despre ce s-a întâmplat în urmă cu câteva minute și anume doi piloți au murit. Un avion, avionul cu care pilotau și încercau să stingă incendiul, s-a prăbușit. Bun găsit, domnule Kudunis, spuneți-mi care este situația, ce comunică autoritățile din zona respectivă și vă întreb, în primul rând, din ce țară erau acei doi piloți, din ce grup pare, pentru că și noi avem 52 de piloți, 52 de pompieri români care au plecat să stingă focul. Erau sau nu erau în zonă? Erau piloții greci, bineînțeles. Fac parte din forța aeriană a piloților care încearcă de o săptămână aproximativ să stingă focul în patru incendii mari. S-au stins focuri care au avut loc în Atena și s-au deplasat chiar în ziua de ieri, fără să se odihnească, câteva ore în Caristos. În Caristos este o regiune din Evia, unde acolo focul s-a extins și autoritățile de nenumbră în Țazunca, ca în Rodos, ca și în Rodos, au trimis foarte multe trupe terestre și, bineînțeles, piloții cu avioane Canadair. Din păcate, există și video care o să transmiteți în câteva minute de acum și înainte, pentru că o să vă trimit acest video, la o încercare de a ajunge undeva unde nu puteau ferestre, zone terestre, scuzați-mă, să ajung. Acești piloți au făcut o încercare de a stinge focul acolo unde, trupe terestre nu pot să ajung. Și din păcate s-a pierdut controlul și a căzut avionul, au murit pe loc cei doi piloți. Încă o dată vă spun, în câteva minute o să aveți, să arătați pentru telespectatorii dumneavoastră acest video, pentru că o televiziune a vrut să vadă încercarea piloților și a prins momentul impactului și cum s-a întâmplat acest tragic eveniment. Spuneți-mi, până la urmă, n-am înțeles foarte bine dacă ați văzut acele imagini și dacă vă puteți da seama care ar fi fost cauza din care s-au prăbușit acești doi piloți. Vorbim până la urmă despre vizibilitate scăzută, vorbim despre oboseală, pentru că știm că focul arde, sunt incendii în continuu de o săptămână, așa că mă gândesc că starea lor fizică și psihică nu este la cel mai înalt nivel și atunci poate încercăm să ne dăm seama ce s-a întâmplat acolo. Bineînțeles, cum ați spus dumneavoastră, vorbim despre anumit număr de piloți. Nu poate dintre noi, nu poate fiecare dintre noi să devine pilot. Poate fiecare dintre noi să ajute forțele terestre a pompierilor. Poate orice om să ajute forțe terestre, dar să devine pilot nu poate fiecare om și chiar sunt eliți din piloții respectivi. De aceea și acești piloți au plecat de la un foc din Atena, la un foc la Rodos și după la un foc la Caristos, foarte puține ore de odihnă, dar la video care să vedeți, nu există vorba de vizibilitate, există vorba de a încerca pilotul respectiv să ajungă câteva zeci de metri deasupra focului și chiar să stingă focul. Vedeți, de fapt, câte eroism există la acești oameni care puteau să fie puțin mai sus, iar cum o să vedeți, avionul este atât de jos la înălțime și deasupra focului, încât o parte din avionul prinde un pom. Și după ce prinde pomul, imediat cade avionul în câteva secunde.
Da, mă gândesc că există totuși niște reguli și cu asta închei această intervenție. Revenim puțin mai târziu, atunci când vom avea și imaginile despre care ne povestește medicul Cudunis. Vă mulțumesc tare mult. Există probabil niște reguli cât de aproape sau cât de departe să zboare acești piloți atunci când vorbim despre un incendiu. Dezbatem acest subiect câteva minute mai târziu.